Hai, mă lășnează, la culcare. Plus 16. Abonează-te, frecul, lecozaur. Что за бред, бля? Что за мань? Ой, бля. Что за ебало? Что за... Нас, ochi? Și Halloween s-o și pula. Păr de om. Buși normale. Ia bal. Cel mai sexual. Красавчик. Și, bля, de pe 3 de vieți sunteți, na. Masaj erotic la coaie, sub coaie, între țâți și între boși. Hai, cu mine și asta arăt. La du-te, v-am pizda, mă, găti. Eu cu gura în pulă seară deodată. Bля, eu ca tare am vrut să întreb dacă n-ați văzut vreo măgar așa păcătos vai de capul lui. N-ai putea ceva, ui? E bă, zoră? Ce mănânci căcată, șonule? Și rebeit mă numesc și am gâtul lung. Când ajung în mână, pula nu ajung. Voi și roștiți pe jorică, pula cât un par de șpalieră. Bля, voi ж zis ăia seara că să mă gun că asta e gănită cu scaturi de combaină, eu și scrie și ană. Nu se bea cu vin. Voi seara și n-ați băut-i. În caz contrar, vă faceți dălbăioși. Și, brat? Brat, așa scrie că dacă nu îi bagi o limbă în peajă lui Jăniuța, pula nu-ți mai scoală. Până la ora 12 scris. Da, uite, dacă nu dau despre atunci să-i bag limba. Bag, nu nia. Nu, nia. Mergi mai chizda, nia! Te rog. O, stăpă, eu pe Jăniuța o vreau, ea are chezda cât o bortă de foame. Hitler, zato eu fac bine. Poți vă lăsăm vremea mea. Brat, dar știi dacă te vede Jăniuța așa în formă de om și așa se întâmple? Ce poți mai întâmple? Îi pui mâna la put și schijă. Da, uite, dar tu n-ai văzut de spaimă scași. Posibil. Și acum să-i țigăi. Привет, Jăniuța, mâncani puța. Ой, бля, ща мур мне требуй. Uite să, marfa-i pichesc. Of, Doamne Dumnezeule, încă n-am mâncat carne de calamuș, mâncăm. Ia ca pula, mai băiete. Te crep de mâine în sus, pula în cur și boarfele scoate tine. Haide ia-zi-i, mărire. Rебята, numai cinstiți spuneți cum înșa de așa, ca niște hateri spuneți. Normal. Parcă ești o prostitută. Ei? Parcă da comand pe exprezna. Tăticu? Păpune. Ребята, спасибо, дыхание. Вот тех, кто должен вы мерить по нас, что веца бесплатно к троллику. Вам падом будет фина. Елова! Кизда, кизди, картони, кизди, кизда. Фу, ia uite, fu, ia uite. Ну, здорово, ребята. Привет. Ia uite, făt frumos, scalare pe calon. Bună, rufelor. Am șmachis. O, cal nebun cu pula în cur. Trrr, pățanii, chemați-o pe Jăniuța. Gane puta. Jăniuță! Shrek? Stai că vin, fă! Shrek, fișorul Hulk. Și așa, fă! Ce vă ți-o tăie chioarele suși? Domnule Shrek, avem o vorbă. Shrek, unde ești? Jăniuță! Jurică cu pula mică? N-ai găsit cât un par de șpaleră, te caut șărăc. De ce ești un calci numai care? Mai în scurt am băut niște samagoncă gănită cu scatură de jguli și ne-am transformat. Shrek? Da și-ți legi hoaiele.
Da, și vrei să ne le lingi tu?